Să-mi cu ochii pe mine. Am noroc cu tatăl meu, ăsta-i norocosul meu. Eu m-am sufletul mare, tatăl meu este mărar, tatăl meu este mărar. Haide, haide! Ia că așa, asta-i forța lui Mărar și la familia lui, la băieții lui. Să trăiască ce iubești, Valenzanu, să vede valoarea. Salut, salut! Și-l Mărar. Dar băiatul mă iubește, dai, dai la mor, să vede că nu mă păcălește. Salut! E fratele lui Daniel, fratele lui Ciprian. Pentru concatul lui, pentru Zovoianu, pentru Florin cel mai șmecher și pentru socrul lui de mare valoare, domnul Mărar, cu mare respect de la Daniel și de la mine, cu mare respect și până. A dat 2 milioane din partea lui Daniel. Și o jupâne, Mărare! Atențiune! De la băiatul Mărar, Florin mai mic. Din partea lui băiatul Mărar, Florin de la mai micu. Pentru frățiorul meu Zovoian. Pentru frățiorul lui viața lui Zovoianu. Pentru forța noastră Daniel. Pentru forța voastră și a noastră, și a lui Ciprian. Tatăl meu. Tatăl meu. Tatăl tău Mărar. Studii, familia lui tot. Studii cu tatăl meu. Tatăl meu, American. Frații Daniel. Frații Daniel. Toată lumea 100 de euro. Pentru verii mei, Samson, Riz. Pentru domn verii mei, pentru Samson, pentru filii, fără nicio diferență. Abel. Și pentru Abel, să dea Dumnezeu de la tatăl tău și la frații tăi. 100 de euro. Ale.